Bună ziua! Bună ziua! Căutați un magazin anume? Da, păi, l-am găsit, sunt aici, mersi. Da. Acesta este un magazin cu branduri de lux? Da, știu. Mersi. Dacă mergeți vis-a-vis, veți găsi acolo un magazin pentru cei cu nevoi ca are dumneavoastră. Aș vrea să cumpăr ceva de aici, dacă se poate. Și eu aș vrea să-mi cumpăr un iaht, dar... Dar trebuie să fim realiști. V-ați uitat? Da, nu mă pot hotărâ. Dacă să vă vindeți sau nu garsoniera. De ce nu-i faceți o poză și vă uitați de acasă? Dacă aveți casă. Cât costă sacul ăsta? Mult. Prea mult. Eu zic mai bine să vă duceți la un SH. Cu siguranță veți găsi acolo ceva asemănător. Dar spuneți-mi prețul, vă rog. Are rost. De altfel nu știu câți bani să vă dau pe el. E mult, prea mult, n-are rost, credeți-mă, haideți. Cât? Mai mult decât două salarii, cel puțin două salarii. Ok, stați așa. Nu, vă rog, nu scoateți, lăsați portofelul acolo, vă faceți de râs. Păi, voiam să scot banii, să vă dau bani. Ce bani, omule? Ce bani? Ai tu bani? Uită-te la tine. Tot ce ai pe tine, tot ce ai în tine, toate organele tale nu valorează cât valorează un nasture de la sacul ăsta. Dar știu cât ești permis de aici, băi, vânzător milionar ce ești. A? Eu? Îmi permit să le vând mai mult. Dar, dacă vrei să știi, maleta asta este de aici. Da, pentru că ți-a dat o firmă gratis. Cu plăcere. Poftim? Asta este cel ce. Vrei să-ți dau un ce? Vrei să-ți dau un follow pe Instagram? Uite-te sub nume pe Instagram. Owner of... Șeful! Șeful, ce surpriză ar fi fost dacă nu v-aș fi recunoscut exact când ați intrat pe ușă îmbrăcat ca un sărac. Yeah. Vreați să mă testați, să vedeți cum mă port cu săracii când intră aici, da. Dar ce bine v-ați îmbrăcat ca un sărac, adică... Sunteți un actor veritabil. Așa mă îmbrac eu în fiecare zi. Excelentă alegere. Vă blenduiți minunat printre mulțime, ca să-i spunem așa. Da. Nu haina-l face pe om. Omul face haina. Hai că vreau să iau niște haine și să plec. Da, ce vreți? Câte vreți? Stai așa să văd câți bani am avut. Se poate. Le trece la mine. Nu în fiecare zi vine proprietarul acestui brand de lux la care eu doar lucrez ca un umil servitor. Vă rog, haideți, știu exact ce vi se potrivește, o să arătați fabulos. Veniți aici, la cele scumpe, alea sunt niște știfturi. Ce zici, Jimmy? Fii atent aici, l-am prostit pe un snob. Am intrat într-un magazin de fiță, mi-am făcut cont fals de Instagram, că-s patronul la magazin, și mi-a dat ăsta haine de 100 de milioane gratis, ești tâmpit? Ia zi, mergem și noi într-un club de fiță de seară? Ne lasă, bă, 60% din oamenii de acolo au haine din astea cu buzunarele goale.